vânt ca Roger Mura. Cum știi procedura, îți trostezi gura la modul dăm centura. Furtuni de croșee, cărbune și în cornee. E o luptă a minții, nu prea găsești tranșee. Aptitudine nativă, dreaptă sedativă. Ești în derivă, n-ai timp de gardă sau eschivă. Te rup ca cero negro, negro în cerul gurii. Adică acid sulfuric servit rapid culturii. Te aduc într-un punct termic, critic, determic, vremelnic. Nu știi că pot fi nemernic și cinic. Ce fac eu? Ce-i mai greu? Educ permanent un ateu sau îl fac să intre în parlament cu un agheu? Ce fac ei? Nu numai că dau liber la gay, chiar promovează la chei, aș pune în groapă la lei. Ce fac eu? Duzine de rime. Ce fac ei? Emit toxine și pretenții că emit doctrine. Ce fac eu? Le arăt care-i treaba și cum se face. Ce fac ei e degeaba că nu le place. Ce fac eu? Caut liniște, un traseu montan și niște nemohei să iau pe miriște. Dar ce fac ei? Îmi dau tot stres, mă prostez 100% să-i contest un protest, nu mă ajută. Ce fac ei? Rumoare și furori, teroare și orori, până mor te duc în eroare până valori. Ce fac eu? Renunț invariabil la palpabil pentru un singur adevăr universal valabil. Ce fac ei? Se va plăti cândva. Dar tu, ce faci tu acum? În asta te-aș întreba. Ce fac eu? Rup maicuri, ți întins spre raicu, îndrăzneală ca vlaicu, oprește-mă dacă ai cu. Aș vrea să pot opri timpul și am un gol în stomac, e nasol. Vreau să fac un adrol, dar fi totul așa simplu. Și mă oftic că nu pot atunci când toată treaba se strică. Aș vrea să pot opri timpul și am un gol în stomac, e nasol. Vreau să fac un adrol, dar fi totul așa simplu. Mă oftic că nu pot de fiecare dată când treaba se strică de tot. Când ai cea mai isteață, verteață de pe piață, banii curte, nici nu zici că-ți gheață. Plec din club dimineață când un înger cu față creață îmi zâmbește dulce. Cine ești tu, dulceață? Ce demon de viță se ascunde într-un așa corp de zeiță? Bag alcool pentru fetiță, da, i-am zice că-i sunt drag cu atrag, că n-am trag. Dacă nu-i un trancan, ce am în trag să-i o trag. Să nu pierdem timpul și ghișe, disper să-i fac pe plac, dai suspect de simplu. Ezit un moment, dar sar în taxiu și 10 minute mai târziu intrăm în apartament. Zici că n-am fost vreodată atent, dar am o slăbiciune pentru bunăciune. Până o scânteie în ochii ei tăciune, îmi trezește o suspiciune. Poliția! Decide mordăciune! Aș vrea să pot opri timpul și am un gol în stomac, e nasol. Vreau să fac un adrol, dar fi totul așa simplu. Și mă oftic că nu pot atunci când toată treaba se strică. Aș vrea să pot opri timpul. Harpies din tipar, în linii mari cu inimi tari, ce-i fac din start să difere de tipicari. Caractere de militari, talanene și prin har trinitar. Dau ca trene de linii tare, rechinii mari. Nu-s doar un rapper de elită, sunt nanotermită. De fapt dovedit că scui praf incandescent. De zici că-i lavă pe beat atunci când sapi insistent și constant într-un sistem care ne îngroapă de vii. Bă, stai foarte de partea noastră ca paza de noapte pe coasta rusească, sau stai foarte departe ca Marte, carte partea proastă, că ești parte din base de date cu mase legate, cu laze de plate, ficata de fapte. Așteaptă-te, frate, să scapi de dis de parcă-s de lapte. Bum! Dacă e o placă de caca, te pacă pe toacă. Așa că papa, galule joacă, pac, numai cloaca ta tacă. Ții la moaca ta joacă, bag-o și ține-o numai în troaca ta, parcă-s gargantoa. Ar face scandal ca la Krakatoa. Bum!
Doar că în loc de pompe și gazele tale scuipăm vorbe și fraze de mare valoare morală ca macarale în tiparele tale. Bum! Uite-te ce, trupe de geniu, nu de ceceni. Rup perceniu cu tube decente de 2 decenii, nu de regent. Indiferent de ce știfturi prefer, men, difer. Mă refer că nu întreb vipuri pentru refren sau hituri pentru FM. Un fel de Jules Verne modern, dar vânesc cu versuri mondeni. Pune-mă șofer la guvern și o să frânez ferm în infern. Bum! Trei adevărați patrioți în loc de guvernanți mafios, dar par bigos la idios. Doar vă făitați că-i fai și amar, dar contați pe mitoman și hoți avar și toți votați fanarios barbare așadar. Afară cu toți fraierii de MC rap, în special dacă le bagă la copii numai prostii în cap. Arpetirii bau pentru rapper Mickey Mouse. Dacă-ți mici și n-au inimă să bată și nici mau. Azi avem turci în case, doar rușinea crucii noastre. Vicii rușinoase, înfrigem adânc în oase, ace lungi și groase. Vreau strada plină de țărani cu furci și coase, să împartă bulangiilor bocanci în curs și în coaste. Măcar să trezim românii din reverii, nu poponarii. Vorbesc de golanii mei din periferii. Revoluționar ca Horia, vin din Perceni pe traiectoria Cotroceni, Palatul Victoria, ca să-și ia înapoi istoria. Bine ai venit în Sodoma, crede ca Toma că trebuie să te sinucizi ca să te acomodezi cu zona. Și astea-s cam ultimele drumuri care duc la Roma, înainte să înțelegem Maradona lui Mamona. E ultima oră în care poți să realizezi, mă, ce înseamnă o rază fină de lumină în beznă. E ultimul ceas în care poți să-ți dai seama că nu psihiatrul, ci dragostea învinge teama. E ultima ta șansă să te întorci la Dumnezeu, până ăștia nu-ți cumpără sufletul cu meleu. Că atunci când urci spre culm orice drum e greu, că și într-o lume de baz trebuie să-l înfrunți pe zmeu. E ultimul ceas al supremației minciunii și apoi vom ieși din labirintul stricăciunii. Că nu putem sta în genunchi doar ca așa vor unii, dar vom sta în genunchi pentru împlinirea rugăciunii, bucurându-ne de lumina lunii și de calmul dinaintea furtunii de care ne-au zis străbunii. În loc să rătăcim ca la nebun undeva pe drum pentru bani și bunuri ce-or să fie toate scrum. Ce auzi sunt ultimele țipetele instinctului, ce crede doar în sine și în strălucirea argintului. Ce n-auzi sunt ultimele șoapte ale conștiinței, ce crede în harul primit în urma pocăinței. E ultima noapte de dragoste în familie și întâia noapte de război surd în prima linie. Ultima oră în care ne mai putem salva, urmând pe Dumnezeu, formând armata sa, ca sfințit din dreapta sa, ce cu inima înțeleaptă ne îndreaptă ca Iisus. Când mergem încă o dată în gând și faptă în sens opus, ne ceartă, ne iartă, ne arată altă treaptă și ne așteaptă acolo sus. De când m-am întors cu fața la Dumnezeu, demonii ăștia se țin după mine mai mereu, repetând în capul meu gânduri nezise, rânduri nescrise și tot mă bântuie în vise. Toți văd de fapt, unii le rezistă, cei slabi preferă să creadă că nu există, așteptând probabil vreun anunț oficial de la nenorociții de lider mondial. Că rău e un gând în caschetă, un rând în gazetă sau o rețetă secretă neprubetă. Ăștia trag o manetă și rad o planetă, la fel de simplu cum trage apa la toaletă. Tu poți să râzi până termin povestirea, ca și Lucifer când îți planifică nimicirea. Strălucirea lui provoacă orbirea și tot ce ai ca să-i distrugi o știrea e iubirea, trezirea. Demonii sunt toți vii, cam toți griji și arată colții la venirea nopții, frica în fața morții, tot ce poți să obții, viața fuge nopții și ți-o fură hoții. Demonii sunt toți vii, cam toți gri și arată colții la venirea nopții, frica în fața morții, tot ce poți să obții, viața fuge nopții și ți-o fură hoții. Tu nu vezi că e război și din moment ce ei îl vor, noi nu dăm înapoi. Punem totul pe foi, revoluția e noi. Văd diamante, noroi, deschid suflete zori. Nu vezi că e război și din moment ce ei îl vor și l-au început cu noi, n-avem cum da înapoi.
Tot felul de profitori, jegoși și jorditori, cu colți de răpitori și de porci, cu porci de vrăjitori și de orci. Închiriază topitori, sărăntoci la bănci și tratează capă gunoaie, capăle proști. Îi bagă în pârnaie dacă n-au avocat zeloși, sau dimpotrivă îi scot în fric și ploaie din barăci. Să fii sănătoși ca pacienții chitroși, că în caz de reproși Moș Nicolae vă pune bombe în galoși. Și-ți musta proști și țin mărcile, mărcile țin băncile, băncile țin guvernele, guvernele te țin fără puternele. Ți-au mutat și genele și în genere ne bagă în cap la toți cât o temere. De-aia te întrebere, cât aluminiu o să împrăști ăștia din avioane, până o să ajunge să murim de foame. Și eu să dea vina iar pe cine știe ce căcat de gripă vezi, Doamne. Da, știu că le vezi, Doamne. Tu nu vezi că e război și din moment ce ei îl vor, noi nu dăm înapoi. Punem totul pe foi, revoluția e noi. Vă diamante noroi, deschid suflete sloi. Tu nu vezi că e război și din moment ce ei îl vor și l-au început cu noi. N-avem cum da înapoi. E o luptă de gherilă, trag fără milă, scriu filă după filă ce văd îmi face silă. Trimit o torpilă la agenții din grădina și asta spăbută că acolo e urină. Țara e cocină, sistemul se clatină, porci în parlament cu putul cocaină. Cumpără-te spină, în școală disciplină, toți cred asta și banii ne domină. Mă pun pe vers, SOS către univers, am primit mesaje, încep să dau sens. Când fumez, meditez, microfonul îl probez, mă reinventez ușor, încep să levitez. Sunt la un alt nivel, chiar nu mă vezi, păcălit de material, tu încă hibernezi, încă scap la Banca Mondială, cotizezi. Adevărul e un munte plin de copaci verzi la TV, curvele o dau la mișto, când curând nu să mai avem H2O. Când intră știrile, încep fricile, o travă în mâncare s-au furat salariile, precum furnicile. Vor să ne strivească, toată lumea în colonadă trebuie să muncească. Mă opresc acum că a început să mă privească. Omul din umbră nu ureche că o cască. Suntem conduși de criminali în serie, cu sânge rece ca din Siberie, ce țin toată lumea culmea mizerie. Și că mari corporații demonice generează fluctuații economice și chiar conflagrații atomice. Au oameni în presă expresă, ține milioane de oameni în lesă, tot producând o propagandă intensă. De-aia zic și e pentru oricine crede că poate să ne mai scape pe toți de la moarte, sau să transmită măcar mai departe acest cuvinte de stradă, pot să cadă. Exact cum îți iei pumni în față de la brigadă. Copii în pat, zăpada să o tragă. Îi atrage să-i distragă acum pe creatorul neagă. Statul viitorul, am greșit traseul. Și un nebun ca mine vede salvarea în Dumnezeu. Fac rugăciune în felul meu, o simt pe bune. Demonii sunt printre noi, conduc această lume. Privesc acest coșmar real ca un joc bizar, în care niciun jucător n-ajunge la final, în care ni se vun vise, pofise, jocuri de culise. Stai departe de adevărul